testează din când în când tradiția literară, îi testează viabilitatea, dar el trebuie să fie implicat și în prezentul literaturii. El trebuie să participe la reînnoirea literaturii, pentru că literatura nu se încheie, nu s-a încheiat nici cu epoca marilor clasici, nu s-a încheiat nici cu perioada interbelică. Este un proces neîntrerupt și numai critica de întâmpinare îți oferă această șansă a implicării în facerea până la urmă și în facerea canonului, pentru că din toate aceste cărți despre care scriem astăzi, evident că în viitor se va alege o istorie a literaturii. Vor apărea alte istorii ale literaturii. Iar din acest punct de vedere, da, monograme poate fi o bază pentru niște studii de sinteză, evident, poate la o altă vârstă mai matură, dar este bine că există. Pe de altă parte, critica de întâmpinare este puțin diferită de critica, să zicem, exersată asupra clasicilor, pentru că acolo avem deja niște opinii critice autorizate care funcționează ca un fel de plasă de siguranță. Critica de întâmpinare este ca și cum ai păși pe nisipuri mișcătoare, pentru că aici nu este nimic sigur. Uneori, și mi s-a întâmplat, mărturisesc de foarte multe ori, să scriu despre prima dată despre o carte fără să fi citit nici măcar alte cronici ale altor critici despre acea carte. Deci, practic, ești tu și cartea fără nicio altă opinie. Și din acest punct de vedere îți trebuie și curaj, îți trebuie curajul verdictului și de asemenea îți trebuie multă rezistență. Așa cum a spus și Gabi, scriu de cronică de întâmpinare nu de 6 ani, cred că deja de 8 ani de zile. Iar cartea aceasta este o parte a muncii mele de 8 ani de zile. Vor urma încă 2 volume, un volum de monograme pentru poezie și un volum de monograme pentru critică și istorie literară. Cam asta am avut de spus. Sper să citiți cu plăcere cartea. Eu am scris cu plăcere despre aceste cărți și, într-adevăr, poate pentru cei care nu fac parte din domeniu, ea poate funcționa și ca un îndreptar de lectură. Vă mulțumesc!